Am obosit înainte să mișc, să mă ridic ca să plec. Bat clopotele dimineții, îmi iau bastonul și mă ridic. Se vede clopotnița printre crengile vieții. E târziu și dușumea oașenei mi-a cam îmbătrânit. Bate un vânt de sfârșit, aștept încă o premieră, în timp ce mă simt istovit. Mă gândesc amestecat, supărat de prezent, mulțumit de trecut. Ce de ani, ce de timp am mai primit o zi de la el. Încerc să-mi amintesc ce e azi, ce zi și ce anotimp. Să mă așez un moment, am obosit înainte să mișc, să mă ridic ca să plec. Îmi caut bastonul coexistent, parcă aici mi l-am pus. Mi-e greu să-mi aplec, a căzut și n-am auzit. Ce greu și ce-am obosit. Pe cine să caut să mă însoțească și azi? Aș merge la ea să o văd, să-mi beau vinul și lăutarii să-mi cânte, să-mi amintesc ce zile am trăit și trăiesc cu tâmplele mele cărunte. Aș lua-o pe jos, să dau-o pe la teatru, m-aș opri și aș mai face un rol. Genunchiul și șoldul de nu m-ar durea. Aș lua-o pe jos până la notara. Efecte colaterale împiedică să fiu din nou vizitatorul. Variațiuni enigmatice dintr-un roman teatral. Cabinierul spune să stau sideral, acasă în album de familie. Mereu mi-am dorit ca anul să fie format doar din luna aprilie. Se aude departe acea rapsodie în roz. Am fost acel crai de curte veche, am fost și Figaro și Karamazov. Ce vremuri pe când îmi purtam cravata cea bei și costumul cel mov. Mi-am iubit scena și sala cu voi. Studenții mi-au fost și-mi sunt oxigen. Îmi caut pierdut iară bastonul, dar în locul iată am găsit iar giobenul. Văd turla bisericii printre crengile vieții. Mă așez să mai văd o premieră cu mine. În aplauze-mi caut bastonul, mă aplec și la piept îmi aduc tot ciobenul.